Așa, acolo, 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 acolo. Stai acolo. Și dă-i, dă-i, dă-i. Uite ce dădea Nadia. Ia din fața. Așa, bă. Cum să iau aparatul? Tare, joi. Da. Ieși, bă, ieși, bagă în joc. Hai că e frică. Hai că-l prindeți. Marca, vino aici! Bagă-te la el. Da, bagă, bă, brațele, mă. Hai, hai, hai. Wow. Rămâne-te unde ai șutat! Toni, rămâne de unde ai șutat. Așa! Ajută-l! Nu lăsa! Ajută-l. Scot-i-o! Și care e mai mică și care mai mare? Puco. Bate acolo! Hai, Paul. Hai! Și! Acținează! Drept. Ține, ajută! Ajută-l. Ajută, așa, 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 bravo. Dai-o! Hai, Interior! Bine, bine! La Sara aparatul foto. Bine, băi! Da, te voi iarna, te mă. Cât să dea la pentru ăștia în boași, bat la Paul. Nu mă n-a te chiar, nu? Mulțăciunea pământului aia!